Ai auzit de comunicarea claxon? Îți spun acum ce este. E ridicol cum ne stricăm singuri vraja în cuplu, pe cuvântul meu. Deci ne stresează sau ne frustrează ceva, vrem să rezolvăm în relația noastră de cuplu, dar acționăm contra noastră, contra propriei nevoi și propriei dorințe. Cum facem asta? Prin critică. De asta se numește comunicarea claxon, că e tu mereu faci aia, tu mereu uiți, tu mereu greșești, tu niciodată nu ții minte, tu. Și crede-mă, așa doar te asiguri că nu se rezolvă ce ai nevoie. Cum să faci altfel? Schimbă tu cu eu. Adică vorbește despre ceea ce simți tu, nu despre ceea ce face partenerul tău. Da? Ci despre ceea ce simți tu atunci când partenerul tău face ceea ce face. Tu mereu uiți să-ți ridici șosetele de jos. Devine eu mă simt neimportantă când văd că mereu lași șosetele pe jos, deși știi că mă deranjează. Tu niciodată nu mi-aduci flori. Devine mi-aș dori să primesc flori de la tine într-o zi. Tu mereu mă bați la cap când ajung seara obosit acasă. Devine eu am nevoie de mai multă înțelegere și mai multă liniște din partea ta când vin acasă. Și vezi că vorbești dintr-o energie mai blândă atunci când nu mai folosești comunicarea claxon. Cum crezi că ai mai multe șanse să obții ceea ce ai nevoie? Prin critică sau vorbind despre tine și despre ceea ce simți tu? Sunt Octavian Fănaru. Urmărește-mă în continuare pentru mai multe ponturi pentru însănătoșirea relației de cuplu pe care ți-o dorești.